Fiului și a Sfântului Duh. Amin. Păcărarea înțelepciunii, niciun pas făcut nu-i greu, căci la fiecare urmă te însoțește Dumnezeu. Și cu fiecare urmă, din frumos în mai frumos, lași o rază, o speranță și un sărut pentru Hristos. Păcărarea înțelepciunii sunt ascunse adânci comori, de adevăr și frumusețe pentru a ei moștenitor. Toți străbătători acestor, dragi unice cărări, le împărtășe sublimul, tot mai plin divine stări. Pe cărarea înțelepciunii, niciun pas făcut din senin în mai senin, strălucitel orizontul, te învecmântă mai devin, până când din slavă în slavă, limpezindu-ți orice ascuns, vei simți atins adâncul, niștind când ai ajuns. Umblă în calea înțelepciunii, fiul și urmașul meu, cât pe ea ajungi la slavă, însoțit de Dumnezeu. De pe ea o să te înalțe lângă tronul lui Hristos, după ce ai mers urmă în urmă, din frumos în mai frumos. Slăvit să fie Domnul!